Cel puțin 2 litri de lichide pe zi ar trebui să consumăm pentru a ține la distanță atât litiaza urinară cât și obezitatea sau o serie de boli cronice. Vestea bună este că nu doar apa, ci și laptele, supele sau fructele sunt surse excelente de hidratare și contribuie la buna funcționare a organismului. Corpul uman este alcătuit în proporție de 60% din apă, iar fluidele sunt elemente esențiale în buna funcționare a aparatului digestiv, a sistemului circulator sau în menținerea temperaturii corporale. Dacă organismul are o deficiență de lichide, creierul declanșează mecanismul de sete. Atunci este cazul să beți ceva, fie că este vorba de apă, suc, lapte sau cafea. Mai puțin băuturi alcoolice, pentru că acestea afectează comunicarea dintre rinichi și creier și are un efect invers, ducând la deshidratare. Astfel, dacă vreți să mențineți un organism sănătos, folosiți fără teamă laptele degresat, o sursă neprețuită de calciu, vitamine și minerale. În caz de intoleranță la lactoză, apelați la produsele lactate fermentate precum iaurt, lapte bătut și sana, dar fără fructe sau cereale adăugate. În loc să cumpărați băuturi răcoritoare, preparați-vă o limonadă din apă, zeama de lămâie și puțină miere. Aceasta satisface nevoia de dulce și transformă apa într-o băutură mai gustoasă. De asemenea, rol de hidratare l-au și supele sau ciorbele. Preparate din apă, legume, dar și carne sau cartofi, acestea sunt o sursă excelentă de vitamine, minerale și proteine. În plus, amestecul de ingrediente din ciorbă oferă senzația de sațietate pentru mai mult timp și astfel avem grijă și de siluetă. Ingredientul principal din multe legume proaspete este apa, de aceea consumul zilnic de crudități precum salată verde, spanac, roșii, castraveți sau ardei grași este chiar indicat și fructele proaspete sunt o soluție pentru aportul de lichide, însă acestea conțin și o cantitate importantă de zaharoză. Strugurii, pepenele roșu, portocalele, merele, cireșele au peste 85% apă, dar trebuie consumate în cantități moderate. Evident, ceaiurile și sucurile din fructe nu pot lipsi din lista produselor care ajută la hidratarea organismului, iar dacă sunt 100% naturale, pot fi consumate fără grijă.